Salut! Hai la o înghețată! Ce vreau să vă spun? Nu vă mai injectați botoxuri, alea, pe niciunde. Nici fete, nici băieți, nici femei, nici bărbați, nici nimic, pentru că orice lichid, orice compus introdus în corp, în timp, creează probleme mari. Nu să vă spună doctorii niciodată. Nu să vă spună că nu e interesul lor să vă spună. Interesul lor e să ne țină cât mai bolnavi și cât mai dependenți de ei. Așa că reflectați. Folosiți-vă creierul.